Șmecher hack, uitați-vă și voi. Oh my fucking god. Deci uitați-vă și voi. Cel mai șmecher hack. LOL. Deci, uitați-vă și voi, frate. Ce mai vreți? Vedeți? Deci voi vedeți? Cel mai șmecher hack. LOL. Uitați-vă și voi ce e ăsta, Barbarian Hat. Cel mai șmecher hack. Baraka. Ia uitați, Graveyard. Wizard, Natural Wizard. Oh my god, băieții, dacă îl vrei și voi, în comentarii. Deci, eu am fost David și până la viitoare, bye bye.